Bună ziua! Așa cum am promis, voi arăta ce putem face cu resturile de ață care nu le mai putem folosi la lucrurile mari. Eu mi-am ales din pungile mele rămase cu ață, mi-am ales acest ghemuleț alb pe care, după cum vedeți, am montat. Această culoare de verde cu roșu, pentru că am în plan să fac o rochiță destul de elegantă, voi folosi și macrameu la ea, da? Am ales roșu, verde și alb, culorile acestea, și aceste bucăți care mi-au rămas de fir ca de blăniță, și vreau să fac o rochiță elegantă pentru vârsta de 8-10 luni, pentru o fetiță de 8-10 luni, și pentru asta mi-am ales aceste culori și aceste ațe. Pe parcurs vă voi arăta cum lucrez și voi explica ceea ce fac. Deci cam astea sunt lucrurile de care am nevoie, de aceste ghemulețe, și vom vedea ce va ieși la sfârșit. Deocamdată, din cele multe care le am aici, cred că și dumneavoastră aveți, putem folosi și, de ce nu, putem face chiar bani pe ceea ce vom face. Sper să vă placă, să mă urmăriți, să vă abonați și să facem împreună lucruri frumoase.